Roz, sper că totul e bine azi. Ho, ho, ho! Se pare că va fi o zi toridă din nou. Înghețată? O alegere inspirată. Se caută ruta. Gata, am pornit. Ne apropiem de destinație. Ai ajuns la destinație. Șerbet cu limonadă roz? O alegere excelentă. Asta mi-amintește de multe lucruri. Tatăl meu era compas, știți? Și îi plăcea foarte mult limonada. Unde sunt băiete? Înghețată? Oh, vai, nu. Băiatul meu merită ceva mult mai sănătos. Așa, ia să vedem. Am auzit că sucul de aici e potrivit pentru puiul meu. Puneți centura. Trebuie să fii mereu precaut. Uite ce prințișor are bunica. Hai să traversăm, da? Dragă, vreau o porție mare de raza Magogo Omega Gamma 3B cu multe fibre plastice și multă spumă de brocoli la pachet, da, te rog. Până la fund, dragă. Nu-i așa că e mult mai bună decât înghețata? Ce zi minunată! Face minuni asupra încheieturilor mele. Nu! Înghețată, bună idee, frate! Ce mai așteptăm? Să-i dăm blană, frate! Viteză înainte! Urmează o scurtătură! Așa o să scăpăm de trafic, frate! La maxim! De ce să mergi pe autostradă mereu când poți merge în spinul meu? Ăsta e trafic pe placul meu! Și acum, la dreapta! Puteam să jur că-i pe aici, pe undeva. Opa, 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 opa. Hei, hei, ușurel, frate, ușurel, ușurel. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow,
Stai așa, hai, nu fi supărat! Alege o furnicarte. Ala, bala, portocala. E aici! Furnică, m-ai păcălit odată, să-ți fie rușine, dar a doua oară e păcat de tine. Aici? Un cartier dificil. Cu creierul meu bine acordat de furnicar pot deduce că furnica e aici. Creierul meu bine acordat trebuie acordat din nou. Mersi pentru ajutor, băieți! Cu plăcere, furnică! Nu pricep, nu înțeleg cum a dispărut furnica. V-ați întrebat vreodată cum fac magicienii să dispară lucruri? Păi vedeți cartea asta? Da, o văd. Halal, magician, mai ești. E aici și... Hola! A dispărut! Hei, unde este? Unde e cartea? Cum ai făcut asta? A fost în mână în tot acest timp. Wow, impresionant! Da, știu. Cei mai mulți sunt păcăliți de trucuri din astea. Cu astea voi păcăli furnica! După ce aranjez cărțile în favoarea mea. Ce? Deja? Mi-e foame! Furnică, știu un truc cu cărți. Păi, bravo ție, furnicarule! Nu, stai! Poate fi distractiv. Dacă aleg o carte mai mare decât tine, te mănânc. Vezi? Distractiv. Păi pentru mine nu-i prea distractiv, nu? Nu, alege o carte. Ia stai așa, furnicarule, stai așa! Dacă voi câștiga eu, îmi vei aduce niște miere de care îmi place mie. Bine, fie, îți aduc miere. Alege o carte. De pe dealul Osândei, de acolo. Wow! Sau poate piersica aia din copac. Piersică! No, dealul Osândei. Bine, s-a făcut. Hai, alege o carte. Oh, un 3! Nu am cum să pierd cu un 3. Citește și plângi, furnică, citește și plângi. Ăla e un 2, furnicarule. Dar cum ai... Acum am poftă să prăjesc niște pâine cu mierea de pe dealul Osândei. Mersi, furnicarule. Te-aș invita pe la mine, dar miroși și ești plin de pești. Hai afară, furnică! Extraordinar! Nu mai poate o furnică să facă o baie în liniște?
Fii cu ochii pe Joker, furnică. Să fiu cu ochii pe Joker e specialitatea mea. Unul de la mare și albastru. O, da, vom vedea cine râde după ce te amețesc cu trucul meu uimitor. Bine, amețește-mă, căci dacă voi câștiga, îmi vei aduce miere de pe dealul Osândei. Iar dacă voi câștiga eu, tu vei fi pe meniul meu. Fii gata să fii uimit. Găsește cartea, furnică. Totul a fost prea rapid. Ar trebui să o întreb pe tarantula aia mare și urâtă de pe tine. Tarantulă, dă-o jos, dă-o jos! Detesc păianjenii! Dă-o jos, dă-o jos, dă-o jos! Nu contează, cred că am avut vedenii. Deci, unde rămăsesem? O aleg pe asta. Greșit, furnică! Ăsta nu e Jokerul! Ăsta e Jokerul! Cred că te așteaptă dealul Osândei. Asta doare! Au! Oh! Oricâtă miere ai avea în cămară, niciodată nu ajunge. Furnică! Zi repede, furnicarule, am 10.000 de prieteni la cină. Să jucăm bluff! Ești sigur că asta vrei? Lasă-mă o clipă să mă concentrez. Bine, fă ce vrei. Alege o carte, orice carte. Gata. E rândul meu. Gata. Dacă am o carte mai mare, îmi aduci mai multă miere, da? Iar dacă a mea e mai mare, eu te mănânc. Un 4. E noroc, Chior, crede-mă. Eu sunt Chior, el are noroc. Mersi pentru miere, mi-a făcut plăcere. Te-am pupat, sunt ocupat. Stai, trebuie să mai dai o șansă. Nici vorbă, furnicarule, te-am văzut de la început. Ești un trișor. Un trișor rău, albastru și urât. Nu, gata cu trișatul, mai dăm doar o șansă. Și dacă voi câștiga? Orice dorești. Păi, mi-ar prinde bine niște fructe din vârful copacului. Bine, s-a făcut. Mă gândesc la un număr între 1 și 11 catralioane. Dacă... 2. Fructe ai zis? Da, furnicarule, tocmai din copacul suferinței. Cele din vârf sunt cele mai coapte. Mamă, ce gustoase sunt! Lavă! Arci! Ești aproape, furnicarule! Ușurel, pisi! Pisică rea de tot! Mai în vârf, furnicarule, în vârf! Liliecii de fructe, nu Aia mănâncă sunt lilieci furnicar! vampiri! Nu-mi plac liliecii! Sper că se întoarce la timp pentru desert. Ce mai distracție, ce mai aventură! Comoara Bumerang continuă după pauză. Bună dimineața! Începe weekendul în cel mai bun fel. Cu un mic dejun consistent alături de cei mai mici și mai iubiți prieteni de la Bumerang. Conține toate hohotele de râs de care are nevoie corpul tău. Bucură-te de diminețile de weekend la Bumerang. Sâmbătă și duminică de la ora 8, numai la Bumerang. Acum este timpul pentru o pauză de publicitate. Nou de la Playmobil, un spital de pediatrie. Ambulanța aduce 2 mici pacienți. Ne vedem mai târziu. Mergem la radiografie. Apoi urcăm în salon cu alți copii. Ce bebeluși drăguți! Nu uităm să vizităm și dentistul. Ne simțim mai bine acum. Spitalul copiilor fericiți de la Playmobil, disponibil acum în magazine. Singuri acasă. Descoperă animăluțele de companie doar la cinema și în meniul tău Happy Meal. Și încearcă felii de măr gustoase la fiecare Happy Meal. Aceasta a fost pauza de publicitate.